Salutare! Iată cam cum se prezintă nava în această fază, care este faza finală. Mă rog, aproape finală, pentru că ceea ce am de făcut în continuare se bazează pe sigilarea cu lac a machetei. O să încerc să măresc puțin. În esență, față de ceea ce am realizat data trecută, am aplicat decalurile. Acestea nu sunt numeroase, sunt chiar puține în comparație, de exemplu, cu un avion de vânătoare. Și în Babilonia asta, care se găsește acum pe masa de lucru, am ajuns la faza la care, după ce am aplicat decalurile, am aplicat și alte câteva elemente de decor, ca să zic așa, de suplimentare față de ceea ce era în kit. E vorba despre aceste rezervoare, acești recipienți sub presiune, aș vrea eu să fie în partea superioară, care poate nu arată ultra realistic, dar sunt cam ceea ce am avut, precum și niște lanțuri. Respectiv am încercat să completez ceea ce a fost în kit, respectiv ancorele cu niște bucăți de lanț pentru mai mult realism. Nu am avut lanț marinăresc, ca să zic așa. Acesta va trebui să sosească. Îl voi cumpăra de pe un site specializat sau de pe eBay. Dar consider că și acest tip de lanț, care e un fel de lanț ornamental pentru lucrări handmade, deci mai mult pentru lucrări de artă, să zic așa, și anume cu zalele torsionate, mă rog, se apropie ceva mai mult de realitate decât ceea ce au propus cei care au făcut kitul, și anume utilizarea de ață neagră din aceea care se găsește montată și pe suprastructură. Ok, după ce am montat toate aceste componente, am realizat o aplicare de wash-uri, nici prea, nici foarte, aș spune eu. Poate chiar prea mult față de ceea ce reprezintă o astfel de navă, care este în general bine întreținută, fiindcă regimul este un regim destul de strict, dar îmi place totuși ca o machetă să fie parcă un pic spre plus îmbunătățită sau modificată prin weathering decât spre minus. Am zis că dacă tot optez pentru câteva elemente de weathering și nu la perfect curată, să fie ceva de genul acesta. În principiu nu am făcut decât wash-uri, și anume cu două nuanțe, respectiv wash-uri cu negru murdar, respectiv culori de unsoare, și cu maro. Practic am folosit vopsean ulei, e vorba despre un maro ulei împreună cu acest thinner care deja apare prin majoritatea lucrărilor mele, și anume este un solvent fără miros foarte util, pentru că altfel, dacă se folosește terebentină, modelistul o ia pe arătură după ce este într-o încăpere cu acel miros câteva ore. Respectiv am folosit și niscaiva produse dedicate, respectiv acesta, care este un fel de unsoare de motor, împreună cu ăsta care este un wash de culoare maro. Dar preponderent a fost zeama, să zic așa, realizată de mine din vopsean ulei. Unde am aplicat-o cu precădere aici, în zonele laterale ale bordului, unde am imitat niște efecte de scurgere și de adunare a mizeriei pe acest bumper, acest element aplicat. Puțin în partea din fața navei, unde poate ar fi putut să existe mai multe urme de rugine, dar având în vedere că nu avem niște găuri de lanț, am preferat să o las așa, și ceva mai mult pe partea de suprastructură, adică aici, unde la fel, plecând de la niturile hublourilor pătrate, au apărut niște efecte de curgere pe care am încercat eu să le redau cât mai realist. În partea din spate, pe elementele de suprastructură, respectiv toată partea de radio și navigație,
cu o anumită măsură, adică am încercat să fie cât de cât ok. Ceea ce mai am de făcut în momentul de față, așa cum am spus, dar care nu aduce niciun fel de modificare vizual asupra machetei, este să mai aplic niște lac. Am început, de fapt, inițial, evident, am aplicat un lac lucios pentru a face wash-ul. Acum, pentru sigilare, am aplicat deja un strat, dar vor mai aplica câteva lac lucios pe coca navei și pe părțile de suprastructură, iar pe punte voi încerca să intru cu cât mai multă atenție în zona de demarcație cu un lac. Am oscilat de fapt între satin și mat. Cred că voi merge cu mat pentru că totuși puntea nu prea lucește. Cam asta este starea în care am adus macheta în acest moment. Evident, există loc de mai bine întotdeauna. Orice machetă e un pas înainte pentru îmbunătățirea skill-urilor, a tehnicilor, așa cum am mai repetat-o de atâtea ori, fără a depăși o anumită barieră care este dată de ceea ce eu consider întotdeauna ca fiind cel mai important lucru, și anume talentul. Ok, voi sigila macheta și o voi expune alături de celelalte modele din categoria Navo, acolo unde este locul, urmând a demara, de fapt urmând a continua, mai bine zis, alte proiecte pe care le am în lucru.